Auzi, tocmai am scăpat de statutul de jalnici. Nu strica lucrurile. Iar mama ne-a învățat mereu să nu cedăm presiunilor. Nici nu facem asta. Pur și simplu ne purtăm ca toți ceilalți. Hai! Da, dar o să sufere. Ba deloc! O să-i umfle râsul. Cel mult. Bună! Unde-s Max și Tapeworm? S-ar putea să nu vină azi. Ei, Zac, nu mai sunt sandwich-uri deloc. Oh, zău! Toți copiii ăștia sunt cu voi? Da, suntem din gașca lor. Ha, vedeți? Eu v-am spus să aduceți câțiva prieteni, nu toată școala. Mosby o să nebunească, descurcați-vă. Bine, mamă, am înțeles. Îi spui tu lui Drew să nu-și mai invite și alți prieteni? Nu cred. E treaba ta. Probabil nici nu va trebui să-i spunem. Câți prieteni mai poate avea? Ha! Ei, salut, prieteni! Hai, veniți aici! Toată lumea! Atenție! Primul în camera cu jocuri are fotbal gratis toată ziua! Stai pe loc! Stai să ne care va pe mama! Fii atent, aveți grijă la scară! Ocoliți invitații, nu! E regulă! Stai! Sunt bine! N-am pățit nimic! Nimic rău! Dumneavoastră, mi-a salvat viața! Domnule Mosby! Mulțumesc, domnule Mosby! De acum înainte, viața mea va aparține. Vreau copiii ăștia afară de aici. Aruncă în stradă pe toți cei care nu sunt cazați aici. Atât cât viața mea va aparține, voi executa acest ordin crud. Deci, cum a fost cu Salvamaru? Păi, ce s-a întâmplat?